Aproximativ 90% dintre persoanele infectate cu virusul West Nile nu prezintă niciun simptom. Virusul are trei efecte diferite asupra oamenilor. Primul este o infecție asimptomatică, al doilea este un sindrom de febră ușoară numit febră West Nile, iar cel de-al treilea este meningita sau encefalita. Specialiștii susțin că epidemia din 1996 ne-a imunizat pe cale naturală, dar se pare că nu toți au fost la fel de norocoși. În sezonul de primăvară, vară și chiar toamnă, în care se urmărește circulația infecției cu virus West Nile, am avut 5 suspiciuni, dintre care numai 2 cazuri s-au confirmat. Unul dintre pacienți se afla în vacanță în Delta Dunării atunci când au apărut primele simptome. O persoană de sex masculin, în vârstă de 78 de ani, care locuiește în București și a venit în august în județ, în Delta. Iar al doilea este o fetiță de 7 ani din mediul rural care s-a jucat mai mult sau să zicem că nu a fost protejată pe lângă o apă curgătoare. Cele două cazuri sunt bine, sunt sănătoase, sunt externate. Conducerea Direcției Județene de Sănătate Publică susține că sunt primele cazuri de acest fel din ultimii ani. Medicii spun că virusul nu se transmite de la o persoană la alta, ci prin înțepăturile țânțarilor, care îl dau mai departe după ce pișcă un bolnav. Cei mai expuși sunt copiii până în 5 ani și bătrânii. Reamintim că luna trecută și la Constanța a fost înregistrat primul caz din acest an. Un bărbat de 63 de ani a ajuns la spital cu simptome specifice bolii provocate de înțepătura de țânțar. Acesta se află în prezent în stare bună. La malul Mării, primul deces cauzat de virusul West Nile a fost înregistrat în 2010.